Ce este un funnel de vânzări și cum funcționează unul? Rămâi cu mine în următoarele minute și o să-ți explic exact ce este și cum funcționează. Salut, numele meu e Alex Man, iar pe acest canal vom discuta despre diferite metode de a face bani, dar în special despre marketingul afiliat. Iar videoul de astăzi este despre un funnel de vânzări. Ce este și cum funcționează. Funnelul de vânzări este în principiu un mini-site făcut din două sau mai multe pagini care duce clientul pas cu pas către vânzare. Adică ai putea spune că este un agent de vânzări care spune exact ce trebuie să faci. Și el funcționează cam așa. Mai întâi este conștientizarea. Trebuie să faci content sau reclamă ca să aduci clientul aici. Cel mai bine se face prin a oferi o valoare. Al doilea pas este să-i stârnești interesul mai mult. Prin a oferi informații de valoare, din nou, ca să menții clientul cât mai curios. Al treilea pas ar fi decizia, care la fel, tot prin informații, să oferi cât mai multe informații ca clientul tău să știe despre ce este vorba. Și ultimul pas, acțiunea. Call to action. Să oferi cumpăr acum. Teoretic, butonul care trebuie apăsat care se ducă spre vânzare. Bun. Strategia de promovare a unui funnel de vânzări ar fi următoarea. Pe rețelele de socializare, TikTok, YouTube, Instagram, Pinterest, Facebook, bloguri și campanii plătite de publicitate, adică Facebook Ads, Google Ads, YouTube Ads, plus SEO, Search Engine Optimization, adică să setezi site-ul în așa fel încât să apară pe primele locuri pe Google. Toate acestea trebuie să ducă către funnelul de vânzări, care este prima pagină a site-ului, pagina de captură. Se spune pagină de captură deoarece pe aceasta colectezi adrese de e-mail pe care în continuare poți să trimiți anumite oferte sau oferte la alte produse din aceeași nișă. Bun. De pe pagina de captură, după ce ai colectat adresele de e-mail, îi trimiți pe o pagină de mulțumire. Le mulțumești pentru că și-au lăsat e-mail-ul. Poți să le oferi un PDF gratuit, un e-book, un filmuleț, orice, ca să aduci o valoare pentru ca lumea să ofere adresa de e-mail. Pagina de mulțumire, unde la fel poți să mai oferi niște informații în plus despre produs.
De aici ajungem mai departe pe pagina de vânzări. Pagina unde ți apare să introduci toate datele dacă vrei să achiziționezi. Aici, care o să-ți ofere mai multe produse. Aceasta fiind o scară de produse. Mai întâi, un produs cu valoare mică. Produs 1, să zicem, care are o valoare de $5, să zicem. Mai apoi, se poate oferi altceva, produsul 2, cu o valoare de $100. Acest preț crește. Cum urcă pe scară, asta ca să vă explic, ca la Apple. Mai întâi îți cumperi un iPhone, după aia realizezi că ai nevoie și de iWatch, ai vrea și un MacBook și așa mai departe. Tot vrei mai multe produse de la ei. Produsul 3, acesta poate să fie $2000. Am dat exemplu, sumă rotundă. Treaba mai importantă e, dacă nu au vrut să cumpere direct, dar ți-au lăsat pagina de e-mail, nu e o problemă. Ai colectat adresele de e-mail. De aici, poți în continuare să trimiți mail-uri, să redirecționezi iar pe pagina de vânzări direct, sau dacă nu, poți să trimiți oferte cu alte produse. Cam așa funcționează în principiu. Acestea le-am pus separat deoarece funcționează diferit fiecare. Acestea funcționează cam la fel. Nu. Dar SEO e cu totul altceva. Pe Facebook campaniile se fac altcumva, e puțin diferit. Pe bloguri la fel. Și campaniile plătite e cu totul altă mâncare. Acum ce mai trebuie să faci este să-ți alegi un produs pe care să-l promovezi, să începi să faci asta și să faci bani. O să revin zilele următoare și cu un video în care o să vă arăt exact cum se creează un funnel de vânzări. Așa că ne vedem tura viitoare.